super acordeon cu efecte frumoase, cu sunet cald, bun pentru diverse genuri de muzică, după cum v-ați convins. Cred că în mâinile lui Radu și în mâinile altor acordeoniști, cum sună acest instrument. Vă recomand să procurați așa un tip de instrument. Nu o să regretați. Este foarte ușor, comod, modern și foarte reușit.